Săptămâna trecută, Tatiana Spânu i-a reușit să adune o sală întreagă la lansarea de carte pe care a așteptat-o mai bine de 2 ani. Sunt emoțiile sincere, cum a zis și domnul Andrei Strâmbeanu, trebuie să trăiești ceea ce scrii. Și eu fur momente, dialoguri. Cei care au venit, într-adevăr, apreciază ceea ce fac eu, au venit rude, prieteni, cititori. Suflete arse este titlul romanului pe care Tatiana l-a visat noaptea și reprezintă o istorie inspirată dintr-o perioadă mai puțin plăcută pentru ea. M-a inspirat perioada când am stat în spital, când am suferit și eu, și acolo m-a inspirat oamenii de acolo, nedreptățile de acolo. Printre invitații am zărit-o pe mama interpretei, care a avut emoții duble. Tot viața eu citit și tot viața scria. Și eu i-am propus chiar la prima carte că e trebuie să scrie, că eu învăț cum e scrie. Și după, chiar are o permanent, primește mesaj, cartea se vinde foarte bine. Romanul este dedicat femeilor, lucru pe care ni l-a demonstrat și numărul de invitate prezente la eveniment. O felicit pentru că poate scrie atât de frumos, a depus atâta suflet și chiar am fost și astăzi prima cumpărătoare a celui de-al doilea roman și abia aștept să-l citesc, fiindcă Tatiana scrie, cum a spus domnul Strâmbeanu, ea scrie ca o femeie și scrie pentru femei. Mi-a părut însăși denumirea romanului, mi-a părut foarte intrigantă și cum a spus și ea, este o carte despre femei, pentru femei, așa că arde în răbdare să o citesc. Eu admir foarte mult, este o persoană bună la suflet, talentată, frumoasă, prietenoasă, deschisă și eu, în general, eu apreciez foarte mult oamenii luminoși. Tatiana este împlinită, mai ales că primele reacții legate de lectura cărții sale nu au întârziat să apară și cine știe, poate asta o va motiva să scrie și cel de-al treilea roman. Mă bucur foarte mult că astăzi este pe canapeaua noastră, pentru că, știți, trebuia să ajung aici, în platoul Vorbelor Bune, cu câteva zile în urmă, dar un pic acolo planurile lui Doamne, Doamne s-au cam încălcit. Astăzi însă este zâmbitoare, fericită, sănătoasă, sper eu, sănătoasă, cu toate analizele în regulă și cu încă o carte în mână. Tatiana, bine ai venit! Salut, draga mea! Cum te simți, în primul rând? Încă nu sunt perfect sănătoasă, încă un pic șchiopătesc pentru că am o vânătaie foarte zdravă în aici și mă încurcă chiar la mers din cauza că este aproape de genunchi. Și am o comoție cerebrală care acum o tratez. Mai am o lună de zile de medicamente și cel mai rău, nu am voie să beau cafea. Pentru mine asta este. Și zilele astea am luat un pic de cappuccino și am amețit zdravăn, deci nu se poate. Nu se poate, dacă zis medicul nu se poate, înseamnă că într-adevăr așa e. Și încerc să țin acest regim. Trebuie să dorm mult, să mă odihnesc. Chiar o duc bine cu somnul, în ultimul timp dorm. Astăzi am ieșit din hibernare, să zic eu așa. A doua zi după accident, lansare. Da. La noi asta era mare întrebare. Vei amâna lansarea sau totuși vei risca să o faci cu comoția proaspătă? Trebuia să fiu internată în spital, dar am scris un refuz pentru că trebuia să vină multă lume și nu puteam să dezamăgesc publicul și cineva putea să vină și să nu fiu eu acolo și la asta m-am gândit și am zis că dacă nu am o vânătaie în față, pe genunchi, pe la spate, se poate, principalul pe față să nu fie. Da, și mi-am luat toate puterile și m-am dus la eveniment. Mi-a fost mai greu să mă concentrez pentru că eu undeva acolo pluteam, știi, la medicamente, dar a fost bine. A fost, în câte minute a fost bărbatul tău la tine după momentul accidentului? El a fost în acel moment la serviciu, dar a lăsat tot și a venit. A venit din Hâncești și foarte repede. Ambulanța de-abia venea când el era deja pe loc. Mai repede decât ambulanța, nu? Da. Plus că e și, și polițist, plus că e și proaspăt soț. Cum să se întâmple cu femeia vieții sale așa ceva? Șoferul responsabil de accident te ajută? Îți achită medicamentele măcar?
El mi-a scris un mesaj pe Instagram după ce a apărut știrile. Uite, vreau să te ajut dacă ai nevoie de ceva. Dar, nu știu, urmează. Încă nu mi-a achitat nimic. Eu mi-am achitat pastilele, investigațiile, dar grămădesc tot. Da, pune toate cecurile separat, pentru că lucrurile astea nu trebuie lăsate așa. Și chiar și atunci când avusesem transmisiunea live, am venit cu un îndemn atât pentru pietoni, cât și pentru șoferi, mai ales în perioada de ceață, pentru că asta urmează să se întâmple. E la o secundă soarta. Eu vreau să mulțumesc Cristinei Cartira și lui Dorin Pănuță pentru că mi-a dat acel video, pentru că la poliție deja șoferul a zis că eu nu eram pe zebră, că eu am trecut pe roșu, adică erau niște speculații de genul ăsta și mulțumesc chiar că a apărut acel video și se vede clar că eu nu sunt vinovată, eu am trecut pe verde, s-a oprit prima mașină și mi-a cedat trecerea, nu este rutieră, este o mașină care mi-a acordat trecerea și... Eu, să zic sincer, eu acum ca șofer, mi-e frică de 10 ori mai tare decât eu ca pieton. Ca pieton, da, eu privesc într-o parte în alta, ieri am mers ca pieton și azi ca șofer și pot zic că frica azi a fost de 10 ori mai mare. Pentru că știi cum te-ai simțit tu în momentul în care te iau o mașină pe capotă și tu nu te mai trezești. Dă-ți seama că câteva minute tu chiar nu ai știut ce se întâmplă cu tine. Da, eu m-am ridicat după ce am fost lovită și probabil eu am înțeles că eu sunt așa în viață. De la orice lovitură eu mă ridic și nu s-a întâmplat nimic. Undeva acolo doare chiar. În cazul ăsta, trupul, în multe cazuri, sufletul, dar eu sunt cu capul sus. Bravo! Eu am venit cu un cadou. Așa. Eu tot urmăresc Instagram-ul și mai citesc recenziile celor care citesc cartea ta. Este și semnată. Da? Ei, mă gândeam. Apropo, e foarte frumos. Am în bibliotecă foarte multe cărți semnate și au o valoare mult mai mare. Și bravo ție, dacă data trecută te-ai inspirat din scrisorile părinților tăi, de data aceasta ai lucrat cu generațiile. Da, eu pot să zic că chiar la lansare domnul Andrei Strâmbeanu a zis că un scriitor adevărat trebuie să știe să culeagă discuții, diferite situații, tragedii din viața altora, numai decât din viața ta. Asta fac eu și nu știam că așa trebuie să fie, pentru că eu culeg din orice, din această discuție poate, din situațiile care mă marchează și mă face să mă pună pe gânduri. Și așa scriu eu. În aceste momente vedeți poze de la lansarea celei de două cărți. La început a fost și prima carte. Ai avut lume bună la lansare. Colegi de breaslă, dar și oameni din domeniu. Și îmi dau seama că este destul de curajos pentru o interpretă, pentru că lumea te știa până acum drept interpretă, să scrie cărți. Și cred că fiecare recenzie sau fiecare părere contează foarte mult pentru curajul tine. Curajul mi-l dă în primul rând cititorii, pentru că el este cel mai mare critic al meu și atunci când primesc mesaje și aceste recenzii, îmi dă putere și speranță și dorință să merg mai departe. Iar atunci când mă întâlnesc cu cititorii, pentru că cei care sunt în Chișinău, eu mă întâlnesc și le dau aceste cărți, altele le trimit peste hotare, prin poștă sau și la noi în țară. Deci când mă întâlnesc cu ei și facem o poză împreună și ei îmi spun că uite, eu am așteptat această carte, am citit-o pe prima și am așteptat-te tot timp și tare mă bucur, în sfârșit ne-am întâlnit, este cel mai frumos lucru ce mi se poate întâmpla. Totuși, muzica sau literatura? La unde, moment, unde te simți tu cel mai bine? Literatura, dar nu știu mai departe. Nu zic nu. Bravo, pentru că e greu să scrii. Chiar știi, o piesă o cumperi, o înveți, o cânti și ai noroc să fie sau nu hit, dar aici trebuie să scrii. Aici este totul și trebuie să muncești mult mai mult ca la o piesă. Și îmi dau seama că tu prin cărțile astea dezminți cumva stereotipurile legate de tine. Pentru că oamenii, sincer, nu cred că tu puteai să scrii cărți. Sau nu credeau. Da. Ai dovedit invers. Contrariul. Nu vreau să dovedesc nimănui nimic, pentru că
eu nu cred nimic despre ei, cei care cred așa despre mine și nu mă interesează. Dar eu fac ceea ce simt. Eu tot timpul am simțit că sunt diferită. Eu sunt aici mai... mai mare ca aici eu și asta încerc să arăt prin cărțile mele, pentru că sufletul meu este de multe ori rănit, de multe ori iubit, de multe ori ars și totul este în cărțile mele, Parfumul scrisorii tale și Suflete arse. Bărbatul a citit? Încă nu! Încă nu! Dragule, recuperează! Dar finele au citit? De ce zic finele la plural? Pentru că anul trecut, în mai, a fost nunta voastră. Nunta, da. Nunta. Și voi ați reușit să fiți nași și acum, încă o dată, au fost ceruți din nași. Și au mai fost, dar... Și au mai fost cereri. Au mai fost, dar am zis că, uite, nu chiar putem să facem de toate. Iată, aceasta este a doua pereche de fiini, sunt rude de ale tale. Da, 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 da. Sunt din Ialoveni, nu am putut spune nu, pentru că ne cunoaștem de mult, de când mă știu eu. Și să fie cu Doamne ajută. Când nunta? În august. În august, bun, ca să știm, ca să ne notăm, ca să vedem în ce ruchii o să mă apar, o să mai apar și de acea dată. Bravo ție, pentru că de fiecare dată când cazi, te ridici. Bravo ție, mm-hmm, pentru că nu asculți lumea din jur, faci ce vrei, pentru că este foarte important asta. Mm-hmm. Dacă ascultam toată lumea, nu eram aici, eram la costujeni undeva, bătându-ne cu capul de păreți. Corect. Dar acum e altceva. Cartea, o găsiți deja în librării? Puteți să-mi scrieți un mesaj pe Instagram sau Facebook. Eu cu mare drag o trimit prin poștă sau ne întâlnim personal dacă este posibil. Și cartea în curând o să fie în librării. Așa, eu sper ca să se vândă cât de curând și să ai un nou tiraj. Da. Și să fie apreciată și din acest punct de vedere. Multă sănătate, recuperare ușoară în continuare, pentru că ai nevoie. Iar voi, dacă citiți cartea, trimiteți-i mesaje, recenzii, pentru că un om de artă are nevoie să se vadă. Se hrănește. Se hrănește și știe cum să evolueze sau ce să facă pentru a fi mai bun.